Scoate mâna din curiță. Haide. Haide. Nu. Haide. Hai să strigăm pe Ana. Hai. Unde e Ana? Ușor. Nu aici. Dincolo. Sonia. Acolo. Aici nu intră. Hai să mergem la Ana, la scară. Hai. Haide. Unde mergi la Ana? Mergi la Ana? Nu, strigăm. Haide. Lasă rata. Lasă rata. Hai să vedem că merg are ce în limbă. Chiar are. Acolo.